Într-o după-amiază senină, Puffy și Mochi o vizitară pe Luna, pisicuța blândă. Luna stătea liniștită în grădină și se juca ușor cu o steluță pufoasă, moale și strălucitoare. "Ce frumoasă e jucăria ta, Luna!" spuse Mochi, apropiindu-se curios. "Mulțumesc, Mochi!" răspunse Luna, zâmbind timidă și ținând steluța aproape de ea. Mochi simți că tare ar vrea să se joace și el cu steluța, așa că întinse lăbuța spre ea. Dar atunci auzi vocea blândă și înțeleaptă a lui Puffy. "Dragul meu, Mochi, înainte să iei jucăria, e bine să o întrebi pe Luna dacă vrea să ți-o împrumute." Mochi privi spre Luna, apoi înțelese imediat, zâmbi și întrebă cu voce caldă. "Luna, îmi poți împrumuta puțin steluța ta? Promit că voi avea grijă de ea." Luna se uită la steluță, apoi la zâmbetul prietenului ei. Își dădu seama că Mochi e blând și atent și că jucăria ei e în siguranță. Întinse lăbuțele și îi oferi jucăria, spunând cu drag: "Desigur, Mochi, joacă-te puțin și apoi te rog să mi-o dai înapoi." Mochi, fericit, luă steluța și o rostogoli încetișor prin iarbă, bucurându-se mult. După ce s-a jucat puțin, se întoarse și îi dădu steluța înapoi Lunii. "Îți mulțumesc, Luna, ai fost tare drăguță că mi-ai împrumutat-o." Luna zâmbi bucuroasă, iar Puffy îi privi cu drag și le spuse cu vocea lui liniștitoare: "Astăzi am învățat că e minunat să ne respectăm unii altora lucrurile și sentimentele. Astfel, prietenia noastră devine și mai frumoasă." Seara, când stelele adevărate se aprinseră pe cer, cei trei prieteni se întinseră fericiți pe iarba moale. Luna își strângea steluța lângă ea, simțind cât de frumos e să dăruiești cu inima deschisă. Iar Mochi înțelese cât de plăcut este să cer voie și să primești cu recunoștință. Iar Puffy zâmbi liniștit, văzându-și prietenii atât de fericiți și liniștiți sub lumina blândă a stelelor.